Vă salut! Noi suntem Twister Fix. Începem săptămâna cu probleme enorme. Ne chinuim pentru că ne-am mutat de la începutul anului. Am început să facem foarte multe lucrări și ne-au luat foarte mult din timp. Timpul pe care puteam să-l folosim, să ne organizăm firma și să aranjăm totul așa cum ar fi trebuit să aranjăm. Vom începe niște vloguri săptămânale în care vom povesti ceea ce vom face noi, problemele care le veți întâlni într-un service autorizat de reparație auto și nu numai, vopsitorie, tinichicerie. Aici vă vom povesti, vă vom arăta ceea ce facem noi, lucrurile cu care ne mândrim noi și problemele pe care le vom întâlni zi de zi. Noi ne ocupăm de mecanică generală, ne ocupăm de motoare, mecanica motoarelor, ne ocupăm de caroserie, șasi, vopsit la gata cu totul și facem și recondiționare auto. Așa că stați cu noi, vă vom arăta ce înseamnă să fii cu adevărat pasionat. Eu cred că da. Ține o garnitură, poate e garnitură sau ceva noi să fac. Ce facem noi aici? Ne batem joc de munca altuia făcută greșit. Mastic o peste tot. A, da. Și pe șuruburile de la Chiloasa am găsit foarte mult vaselină. Băi, ce ars, așa, mă? N-aveți, mă, tata, acolo. Da, tot să-mi duc. Stai să fac. Asta. E varză. Varză. Hai cu ea pe masă. De-a avut dreptate, mă. Aici. Oricum nu trebuie să curgă ulei până ele. Punem benzină și vedem dacă curge. Sigur curge. Eu zic să... Și trebuie tot curățitul și vedem, da? Da? Da. Asta. Dacă plătea în pistoane și de aia lăsau urmă pe... Așa zic. Ia mai. Nu scot pistoanele afară, mă, că dăm baia jos și ne uităm să vedem dacă a mâncat în cuzinez ceva, dacă are joc în bolț, știi? E ca să vezi dacă ai joc în bolțul de la biologic și ce trebuie să faci. Banul ăla e ceva dubios. Păi și ce, mă, ce înapoi? Nu, trebuie să ai biola și mie de Dau biola. vibrochenul afară. Nu e simplu să dai un piston afară decât să dai vibrochen afară, că îl dai pe sus. Nu iese pe sus? Păi și În groapă. Nu basculează. El merge lateral. da, te-a schimbat de Așa basculează, sunt de acord. Dar invers nu basculează. Da, mă, oricum e mare. Uite, e mare jocul ăsta, e? E mare. E O, mare. își dau un piston afară Și să ăsta văd. să bate. Nu s-aude așa tare, stai. Ba da, se auze în turești cum se aude. Vedeam unde e garnitura groasă. Înțelegi? Dita mai garnitură. Nu e, mă, groasă. De ce să nu știu groasa strânge și ea? Păi nu e bine, adică nu sunt pistoanele mai sus. La Iulică două pistoane erau mai sus. Două pistoane erau mai sus, adică și băteam de Imediat și verific. Păi segmentarea e pișat. Să fac tot motorul ăla, să-l trimit la curățat, că e plin de șpan. În continuare are șpan. Deci panul de unde l-au luat? Nu știu. A, de înainte de la Segment Sicilia. De la Cuzineți. Da, bă, v-ați uitat la el dacă mai era în regulă? Da. S-a spus cu ziniți, uite așa pe el. Era ok. A căzut și a dat în el. S-a venit motorul, a dat clasa jos, a pus altă garnitură, a scos căcatul ăsta și l-a asamblat repede. De asta n-am mai trimis-o la unitate. Și atunci îți dai seama că a afectat. Și asta mai bine cu radiografie, da? Și asta nu avem gaură și înăuntru. Da, păi pierdea apă pe acolo dacă era. Ai unde termită? La un bun? Dar uite că sunt pe peste tot bătaie, uite ce mai rău. Uite și aici. Ceva e... Ei sunt foarte ceva aproape. ciudat. Pistonul e mai afară decât Sau i-a băgat benzină. carterul. Nu știu ce. Dar nu-ți face, Nu-ți face malul ăsta. a prins ceva. Nici măcar nu pornește. Cel mai...
bujia ar putea să facă găurile astea sau șpan, dar șpan de unde? Sunt cuzineți sau din acele de la pistoane. Sus? Da, noi vedem că să desfacem și jos, ne uităm și jos și noi... Scot un piston afară. Asta o trimit. Dar rău e ăsta, patul. E efectiv și culoasa berii. Tot aici. Da. Da. Stai complet. Hai să punem asta. Ok, ce rămâne de făcut? Hai să vedem. Face treaba asta. Și a lovit acolo cămașa. A mâncat cămașa. Dar de ce s-a îmbărtit cam? Care teoretic e băgată cu nitrogen și ce se Temperaturi. Temperaturi mari. Greu pe stane, că se încinge și globul și cam așa, să dilată una cu alta. Și nu ai dilatări așa de... Păi știi ce se întâmplă? Pistoanele astea sunt bune. Dar bielele nu. Ele, De ce? cel puțin la 2 e praf. Pui biela aia înapoi și piston și biel. E o problemă mare. Pistonul ăsta? Și pistonul ăsta vine cu frasul ca să iasă la gramaci. Da. Trebuie calculate, trebuie cântărit. Trebuie să văzute și alea dacă nu sunt uite. Și tot cu segment și tot cu ăsta trebuie cântărit. Văzut ce gramajare și tot așa. După aia să le faci așa. Tot ca bucata aia de cilindru, nu? Eu cred totuși că ceva s-a oprit în piston. Și Sau băieții le-au schimbat cămășile și au băgat în strâmb și nu mai putut să scoată. S-au lăsat așa. Trece. Merge. Da, bă, dar șpanul e la tine. Da, l-a făcut. Dacă a frecat, nu vezi cât a luat acolo. că nu mai Cabluri, mațe. e. Invers. Dați E același lucru. Nu, Mai bine așa. Dați-l. Stai un pic. Ia-l de uite. Îl vezi singurul care arată așa? În momentul în care l-au schimbat, probabil n-au făcut ce trebuie. Nu știu de ce a fost umblat și mai ales la kilometri ăștia. Hai să dăm un pic. Așa. Ok. Pentru că în momentul în care l-a bucșat, deci ăsta este bucșat. Dacă te uiți acolo, este cămașa învârtită. Este dusă spre stânga, dacă vezi tu. Uite, aici este pe direcție. Aici nu mai este. Iar biela a mâncat de aici, din cămașa asta. Au băgat în strâmb. Înțelegi? Sau au băgat-o extrem, da. Dar ce e cert, s-a umblat în motor, s-a umblat grav în motor. Treabă și noi ne jucăm cu motor. I-am rupt piciorul. Nu merge. Ce m-aș plimba cu asta, dar n-am timp. Uite-le cum stau ele aici. Da. Hai să vedem ce e înăuntru. Aici avem problema cea mai mare pentru că a fost desfăcut de 4 ori pentru amărâta de distribuție și tot bătea ceva. Trebuie demontat și dus la făcut, adică tot. Pentru că s-a învârtit o cămașă. Ok.
dacă pică, Nu, era scurt. Grav Să să faci. ducem jos. Hai să o facem cumva. băi, dacă pică, nu că praf. S-a ales praful de tot. Schimbăm ușa. Să dărâmă capra peste astea. Toate în lanț. Da, mă, e ok. Nu, că vrea să trec. Eu nu știu cum e scotul acolo. Crezi că eu... Vrea să trec pe ea. Nu-i joița. Face așa. That's kind of pretty before it gets started, ain't it? Oh, Froggy Money Gordon, he did right. Crambo. Ascultă-mă că E bine. e bine. Aoleu, iată să bagă la pe mine combinizonul vieții. Welcome to today. Today is fucked up. On today's episode, we have mastic on the baie. Dă masticul ăsta jos, că-i de la de parbriz. Cum îl dai jos? Eu de ce zic? Bă, asta trebuie să ai de stănică. Da, ascultă-mă. Spun sincer. Bă, sincer, Nu mă filma, că mă îmbrac. Vă urez ca în aceste zile toride de 45 de grade să vă băgați în acest combinizon minunat de poliester care ține căldura, așa, și să stați la 20-30 de grade în cabina. Dacă îi dorești vreodată răutate cuiva. Full of emptiness inside. No matter what I tried, the darkness in my chest, I full control about the rest of my body. Cannot laugh and cannot cry. About to realize that every day I feel more like a zombie, and I lose control of my body. Cold blood inside my veins is moving my remains. I wish I could be someone like the walking dead. But I'm the walking dead. Yeah, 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 yeah.
pentru vlogul ăsta. Din păcate, motorul pe care l-am avut noi nu s-a putut face nimic, adică n-am putut face noi nimic, de fapt, și dacă îl duceam la reparat, tot nu se putea face din cauza unor meșteri care au umblat pe au să facă ceva și n-au reușit. Rămâne să vedem ce urmează să facem. Probabil că o să luăm alt motor. Cel pe care îl avem nu se va mai poate face. În principiu, de rezolvat se rezolvă, dar cu greu. Așa că toți care aveți impresia că reușiți să faceți ceva nu în lucrurile corecte, adică să nu le faceți corect, nu le mai faceți, lăsați-le așa. Mai avem de vopsit Mustangurile, de fapt Mustangul și alte mașini. Vedem ce mai băgăm data viitoare. Urmăriți-ne din nou, care să vedem ce reușim să facem.